E locul în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. E posibil să o dai, dar e probabil să o iei. Că atâta șmecherie în Las Vegas mai vezi. Și cum se schimbă unii curve, nici nu-ți vine să crezi. E capitala României, e București, e mai mult decât atât. Să dovedești românii și româncele, țigane și țigăncile, guvernul, banii, gaborii, găinarii, pușcăria și anii, cartierul și veteranii, copiii și drogurile, armele, blocurile. Trebuie să înțelegi treburile, frate. Pe stradă dai de toate, combinate, amestecate peste poate. Este greu, aici ne facem treaba, ești cu noi, vei fi mereu. Nu e niciun sfat de dat, niciun contract de semnat. Suntem mafia pe viață, frați de fapt. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. Prezint soluții radicale ca toți băieții buni care au ridicat imperii în afaceri ilegale. Că în stradă poți să te alegi cu rândele tale atunci când armele zâmbesc în felinare. În continuare bulangii toarnă și răstoarnă tot. Liderii adevărați spălesc ca un popor de floare. Uita de floră restele din colț în soare. Și garda se fălește acum când pești atât de mare. Da, reacția e în lanț, Gabor zac în șanț. Avem demisii extraordinare la bilanț. Următorul candidat la tron își face loc printre ziduri de beton și acaparează tot. Și eu sunt sigur pe mine că nu poți să te bazezi decât pe tine. Nici Gaborii nu prea mă plac în fine. Sângele latin care încă-mi curge-n vine mă face să fiu ca Al Capone, știi bine. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. Pe când se întâmplau basmele, oamenii au creat legile. Atunci au definit părțile, astfel s-au aruncat hărțile. Conflictul a schimbat armele pentru a doborî țintele. Armurile sunt azi vestele care împiedică gloanțele, dar și așa curge sângele. Imagini sumbre dau știrile, mai nou se folosesc vocile, testele ADN, actele, și totuși nu se văd semnele. Cum că s-ar încheia luptele, garda și-a adunat forțele să încerce să ne ia străzile, poate la anul zi. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni adun, fugi, fugi, vin băieți buni. E locul în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. E posibil să o dai, dar e probabil să o iei. Că atâta șmecherie în Las Vegas mai vezi. Și cum se schimbă unii curve, nici nu-ți vine să crezi. E capitala României, e București, e mai mult decât atât. Să dovedești românii și româncele, țigane și țigăncile, guvernul, banii, gaborii, găinarii, pușcăria și anii, cartierul și veteranii, copiii și drogurile, armele, blocurile. Trebuie să înțelegi treburile, frate. Pe stradă dai de toate, combinate,
amestecate peste poate, este greu. Aici ne facem treaba, aici cu noi vei fi mereu. Nu e niciun sfat de dat, niciun contract de semnat. Suntem mafia pe viață, frați de fapt. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Prezint soluții radicale ca toți băieții buni care au ridicat imperii în afaceri ilegale. Că în stradă poți să te alegi cu rândele tale atunci când armele zâmbesc în felinare. În continuare bulangii toarnă și răstoarnă tot. Liderii adevărați spălesc ca un popor de floare. Uita de floră restele din colț în soare și garda se fălește acum cum pești atât de mare. Da, reacția e în lanț, Gaborzac în șanț. Avem demisii extraordinare la bilanț. Următorul candidat la tron își face loc printre ziduri de beton și acaparează tot. Și eu sunt sigur pe mine că nu poți să te bazezi decât pe tine. Nici Gaborii nu prea mă plac în fine. Sângele latin care încă-mi curge-n fine mă face să fiu ca Al Capone, știi bine. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semeni aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Pe când se întâmplau basmele, oamenii au creat legile. Atunci au definit părțile, astfel s-au aruncat hărțile. Conflictul a schimbat armele pentru a doborî țintele. Armurile sunt azi vestele care împiedică gloanțele, dar și așa curge sângele. Imagini sumbre dau